tuturor! Astăzi ne vom juca Brawl Stars cu Nita cu Star Power. Ieri de-abia am făcut 2 stăpare pe Nânsa. Uitați, astăzi ne vom juca cu amândouă. Haideți să ducem la Brawl Ball cu Martis. Cu pălărie. A să le iau și fără pălărie. L-avem pe boss și încă un Mortis în echipă. Nu pe minge, fugim. Haide! Gol! Da! Haideți! Oh, nu! Nu! Cum a fugit? Haideți, hai! Îți dau mingea. Ducem. Hai! Mă duc eu. Haide! Ți-am câștigat! Sunt eu și star player. Reclamele astea. Nu-mi dau pace. A să postez un video când o să iau megaboxul ăsta și big box-ul. Sau să luăm un episodul de azi. Ce ziceți? Nu știu. Haideți să luăm pe cine? Pe Tic. Ce stați? Mișcați-vă! Dăm ultimata. Nu. Hai, lovește-l, da. Perfect. Nu dă gol. Haideți. Eu mingea. Să pornim. Nu, să nu-mi dai bit gol. Mișcă-te odată. Nu. Nu, avem încă un pic. Haideți că de Rustant Fish. De ce nu luați mingea? Nu, să nu-mi dă gol. Nu! Peu a dat gol! Hai, dăm ultimata. Haideți. Lua mingea. Edbit și-a pus rage-ul, îl stricăm. Haideți. Nu. Ce se întâmplă? Nu. Nu e bun aici. Hai să acceptăm. Ezită. Ce? Să vedem profilul lui. Profil. Stați un pic.
Să așteptăm. Hai să luăm pe cine. Pe Mortis. Ar trebui să fie. Ce avem? Club. Bine. Ce? Nu știu ce s-a întâmplat. Haideți să ne ducem. Nu la Brawl ăsta. Aici. Bibi, Carlos și încă cine? Nu! Haideți! Dați un gol! Nu! Nu-i dați voie lui Nita să dea gol! Măcar l-am aruncat ninja. Ce s-a întâmplat? Haideți. Lovim. Gata. Nu vrei să-i dau lui Bibi. Nu. Haideți. Bursă de pază. Nu. Ultimata. Da. Ne-am folosit ultimata sau nu? Feature of the night. Cum zice Mortis? M-a corectat. Nu! What? Cum a făcut el asta? Era super gol. Nu vreau să pierd iarăși. Bă, glumiți! Iarăși am pierdut. Haideți să ieșim. Avem puțin până la Megavox. Ne ducem la ce? La solo showdown cu Mortis. O să luăm fără colorie. Haideți. Hai că și Bobo. Fugim. Da. Ne ascundem. Sărim sau nu? Haideți să sărim. E cineva? Oare? Nu-i nimeni. Nu. Cum să fii așa ceva? Iar am pierdut. Gift of Darkness. Cine să jucăm? Nu. Haideți cu Bull. Haideți că câștigăm cu Bull. Nu, plecăm.
Să ne ascundem aici? Nu vreau. Nu. Crow! Nu, suntem slab. Da, Crow e slab. Dar și noi suntem. Oarecum. Iarăși albinuța asta. Ce se întâmplă? Nu. Reclame. Dacă știți cum să scăpați, să scrieți în comentarii. O să vă răspund. Să ne încărcăm ultimata. Am făcut o prostie. Dar putem să mor. Nu. Unde? Nu, trebuie să plec de aici. Am plecat. Nu. N-am vrut. Nu. Nu. Cum a făcut ea asta? Hai că așa se trece. Nu rău. Amizoi. Fly like an eagle. I am guided by the spirits. Haideți să-l vedem pe cineva. Cine prime? Sau nu? Ce reducere avem? The box goes boom. Sweet sounds. Alright. Haideți cu voi. Oh! We must fight for peace. Poate pe ăsta. Unde Shelly? Shelly. Da, bun, asta. Ne interesează să găsim un browser. Hai să ne facem team. Team. Da. Ne facem team. Îl păcălim doar. Hai, mă apropii de tine. Păcălit, ești păcălit. Fraierule. Hai că l-am... haide! A plecat. Nu. Cum pot să mor? Nu înțeleg. Iarăși am pierdut. Nu e ziua noastră norocoasă. Stai să văd la cât trofei eu Big Box. La 500. Încă la 1500. Bro. Să bloc. Fugim de Brock. Când are să lanseze noi skin-uri pe Bo? Să vă abonați, vă rog. Vă implor să vă abonați. Cam puțini, foarte puțini abonați. Vreau măcar să am 10 abonați.
Cineva se uită la mine. Cine oare? Haideți că l-am nimerit. Vrei să ne facem timp? Nu mă fac eu cu tine timp. Hai, cazi în capcanele mele. Hai, mă, că ai căzut. Hai, du-te, că acolo e încă o capcană. Haide! Haideți, că l-am omorât. Da, e un eagle. Sau cum zice. Nu. Nu! Am uitat că e o mină. Luăm. Haideți, facem treaba bună. Agent P. Unde te duci tu, agentule? Stricăm ultimata. Haideți că avem 4 energii de ăștia. Hai, fugi. Murim. N-am murit. What the fuck? Locul întâi. Asta a fost episodul de azi. Ne vedem altă dată.